Vreau să vă prezint alte două lucrări definitive de zirconiu. Uitați-vă estetica pe care acestea le au. Sunt lucrări foarte rezistente, dar e bine mereu să protejăm ceea ce facem. Așadar, aceasta este o gutieră de bruxism pe care pacientul o va purta în noapte. Practic, ea se pune pe suprafața dinților și este ca o husă pentru pacient. Așadar, chiar dacă el scrâșnește noaptea din dinți, această gutieră va proteja dinții de forțele musculare din timpul nopții, care de obicei sunt necontrolabile.